Mai studiezi, mai... Ce cauți aici? Vrei de slujbă. Ce știi tu să faci? Să lucru cât mai bine. Dă-mi un motiv să te angajez. Dă-mi un motiv să te angajez. Sunt cel mai bun. Ia-ți o atitudine proastă, scoate-ți țigările, aruncă-și pe jos. Hai. Zici, bă, dar poți să demonstrezi asta? Zici, bă, Depinde ce vrei. Ai o impresie foarte bună despre tine. Ai o impresie foarte bună despre tine. Deci tu ești impenetrabil, tu nu-ți arunci pixul, nu te joci cu telefonul. Pe la urmă, da. La urmă dai și una. foarte bună despre tine. De ce ai zis, mă? Pentru că n-am o impresie foarte bună despre mine. Îți zice mai bun. Da. Ce studiai? Ce studii? Generală, liceu și școală de șoferi. Ah, bun. Și Bagă Ai lucrat țigări. la o firmă, de ce ai fost concediat? mă zic că ai lucrat la o firmă. De ce ai fost concediat? Să vedem, șeful a vrut să-mi scurteze din salariu. Nu dat eu lui motive să Arată și nu un... scurteze el din salariu. Nu, arată în CV. Arată-mi și tu CV-ul. Ai ceva? Nu, tu arăți în CV că scrie ceva acolo și... Ce arată despre tine? Bă, ce scrii? Vei de aici. Da. Vei zic că ești un prost. Deci sunt la fel. Da. Și tu cum vrei să te angajezi pe tine? Ce să faci tu aici? Să mă faci de râs? Să faci firma de râs? Am făcut 3 firme până acum de râs. Ce te face să crezi că nu se fac și pe asta? Păi și atunci nu te angajezi. Pui și Fără bocanci ăia. câți bani îmi dai? În fine, hai Zi, că... vrei să te angajezi? Făi, Da, semn. da. Fă un semn de money. Cât salariu? Minim. Cât vrei, mă?